găsit, dragi telespectatori, dragi prieteni, la o nouă ediție a emisiunii Sub semnul Crucii. Această emisiune în care vorbim despre credință, vorbim despre viața Bisericii Catolice, vorbim despre creștinătate în general. Vă invit așadar ca, începând cu această emisiune, o dată pe lună să avem o emisiune, o discuție la această emisiune despre Biblie, despre Cartea Cărților. Așadar, începem cu această ediție, cu această emisiune, o discuție, măcar o dată pe lună, despre un gen literal, despre o carte din Biblie, pentru a o descoperi, pentru a ne apropia de Cuvântul lui Dumnezeu. Începem azi prima emisiune despre Biblie. Vom face acest lucru alături de Părintele Iosif Antiri, vicar episcopal al secțiunii de cultură creștină și dialog ecumenic din cadrul diecezii de Iași și profesor de exegeză la Seminarul Mare din Iași. Bine ați venit, Părinte! Bun găsit, Părinte Claudiu! Părintele are și un doctorat în teologie biblică, așadar am ales ca invitatul să fie în domeniu, să cunoască, iată, foarte bine textul sacru. Și în discuțiile noastre am spus că în această primă emisiune vom vorbi despre cărțile sapiențiale. Părinte Iosif, ce este genul sapiențial? Da, trebuie să pornim de la faptul că Biblia are 73 de cărți. Dacă ne ascultă de pildă acum credincioși protestanții, vor spune, păi noi știm care 66, da? Sunt niște diferențe, așa cum știm, între Bibliile, nus, printre catolici, printre protestanți sau în Biserica Ortodoxă sunt chiar mai multe cărți. Dar cărțile Bibliei nu aparțin toate la același gen. De aceea, când deschidem Biblia, este foarte important să le dăm seama în fața cărui gen de scriere ne aflăm. Avem astfel, de pildă, cărțile profetice, da? Literatura profetică. Profeții au stilul lor, au teologia lor, au problemele lor, au întrebările lor. Cărțile istorice se ocupă de problemele istoriei, regii, mai ales perioada regalității și perioada premonarhică este analizată acolo. Dacă mergem la Noul Testament, avem Evangheliile, care aparțin iarăși unui alt gen de scriere. Avem apoi scrisorile Noului Testament, da? Avem 21 de scrisori, iată, genul epistolar sau Cartea Apocalipsului. Ei bine, în Biblie avem și o serie de cărți numite sapiențiale, de la cuvântul sapiencia, care înseamnă înțelepciune. Deci sunt cărți care abordează în mod obișnuit tema înțelepciunii și temele conexe înțelepciunii. O să, pe parcursul acestei emisiuni, vom încerca să înțelegem care este specificul acestor cărți, care sunt aceste scrieri sapiențiale, așa încât ascultătorii noștri care doresc să afle mai multe lucruri despre Biblie să poată aborda aceste cărți. Și aș trece imediat la numirea acestor cărți. Vorbim de Cartea lui Iob, celebra carte a lui Iob, care abordează problema suferinței, Cartea Proverbelor, Cartea Coheletului, și apoi avem două cărți din categoria scrierilor deuterocanonice, da? Cele intrate într-un al doilea moment în canon, și acolo avem Cartea Înțelepciunii și Cartea lui Sirah. Cartea lui Ben Sirach. Acestea sunt cele cinci cărți. Există, desigur, și alte texte biblice care aparțin, nu cărți, părți din cărțile biblice care aparțin acestui gen sapiențial. În principiu, într-o carte sapiențială vom găsi anumite teme. Găsim acolo marile teme. Spunem înțelepciunea. Apoi viața, moartea. Iată, cărțile înțelepciune meditează asupra morții. De ce suferința? O temă foarte profundă și chinuitoare a omenirii dintotdeauna. Binele și răul, dreptatea și nedreptatea. Există o recompensă pentru faptele noastre. Da? Toate acestea sunt teme tipic sapiențiale. Așadar, are anumite caracteristici care sunt proprii, sunt specifice acestui gen literal. L-ați nominalizat, ați spus care sunt aceste cărți, Proverbe, Iob, Cohelet și Ben Sirach.
Și cartea înțelepciunii. Haideți să ne apropiem puțin de ele. Facem în această primă emisiune, luăm acest gen mai în general, urmând ca poate într-o emisiune viitoare chiar să poate ne apropiem de o anumită carte și discutăm mai mult despre ea. Dar aș dori acum să ne prezentați când au fost scrise, cine sunt autorii acestor cărți sapiențiane. Da. Pentru, să spunem așa, anumite categorii de creștini iau de pildă titlurile cărților ca atare. Da? De pildă, pornesc așa cumva de la Cartea Proverbelor. Dacă deschidem această carte a Proverbelor, vedem că titlul este următorul. Proverbele lui Solomon, fiul lui David, regele lui Israel. Și atunci toată lumea zice regele Solomon a scris această carte. Numai că, de pildă, dacă mergem pe finalul cărții, la capitolele 30 și 31, descoperim niște lucruri interesante. Iată ce descoperim. De pildă, aflăm la capitolul 30, la versetul 1, că acest capitol este atribuit unui alt autor. E vorba despre Agur, cuvintele lui Agur, fiul lui Iache, din Masa. Da? Și un text foarte frumos, dar autorul nu este Solomon. Este regele din Masa, este un neevreu. Și culmea, deci și neevreu în plus. La fel se întâmplă în capitolul 31, unde aflăm că textul acesta este atribuit lui Lemuel. Cuvintele lui Lemuel, regele din Masa, pe care l-a instruit mama lui. Sunt capitolul este deosebit de frumos, se încheie cu celebrul elogiu al femeii desăvârșite. Deci ne întrebăm, cine e autorul cărții? E Solomon? Dacă e Solomon, de ce avem și doi autori? Și în plus și neevrei, mai grav, nu? Așa. În realitate, cei care se ocupă cu știința biblică detectează în Cartea Proverbelor mai multe colecții. Colecții de proverbe care s-au conturat de-a lungul timpului. Și dacă mergem de pildă la capitolul 22, 23 și 24, găsim acolo niște texte care seamănă izbitor de mult cu învățătura unui egiptean numit Amenemope. Ce facem? Biblia a primit texte de la egipteni, bineînțeles că le-a primit, le-a reelaborat în viziunea iahvistă, să spun așa. Am dat acest exemplu pentru că cartea Proverbelor ne permite această discuție despre autorii. În realitate, în spatele cărții Proverbelor stau mult mai mulți autori. E posibil ca o parte din aceste proverbe să aparțină regelui Solomon, dar alte părți, de pildă, capitolele 1 până la 9, arată o puternică sau anumită influență grecească. Asta înseamnă că suntem obligați să aducem aceste capitole mult încoace, la sute de ani după regele Solomon. Ce vreau să spun cu asta? Că una este atribuirea cărții unui autor, și asta se numește pseudonimie. Pentru noi astăzi pseudonim înseamnă că pe mine mă cheamă Iosif Antili și aleg un alt nume, un nume fals, da? Să spunem așa, un nume pentru o operă literară. Dar în vechime, când cineva scria o carte sau realiza o colecție, precum e colecția aceasta de proverbe, ideea era de a atribui cartea unui personaj celebru din vechime. Și așa cartea a fost atribuită regelui Solomon. Dar noi când vorbim despre carte, putem spune Solomon în capitolul 22, în capitolul 29, în capitolul 15. Este în regulă să spunem așa. În rest, există cărți care aparțin unui singur autor. Dacă vorbim de pildă de cartea Coheletului sau Ecleziastului, e tot o carte atribuită regelui Solomon, dar iarăși Solomon nu are absolut nimic de a face cu această carte care aparține clar epocii elenistice. Deci suntem undeva prin secolul 3 înainte de Hristos. Asta înseamnă la vreo 600 de ani, peste 600 de ani după moartea lui Solomon. Cartea este atribuită lui, dar cartea aparține unui înțelept, probabil din Ierusalim. Dar e un singur autor. Cartea lui Ben Sirach, la fel, acolo avem și numele autorului, e cam singura din scrierile sapiențiale, unde găsim și semnătura, să spun așa, autorului. E vorba de Iisus, fiul lui Sirach, fiul lui Eleazar din Ierusalim. Acesta este autorul acestei cărți. Cât privește cartea lui Iob,
Acolo nu știm cine este autorul cărții, evident este un evreu, un înțelept care a abordat această problemă a suferinței. El se folosește de o istorie mai veche, pentru că avem în carte o parte narrativă la început și la sfârșit și în rest marea masă a cărții, marea parte a cărții, adică 40 de capitole din 42, sunt operă poetică, scrisă de un înțelept. Iar cartea Înțelepciunii, la fel, este atribuită cu mare probabilitate unui evreu foarte cult și extrem de credincios, un om pios, evlavios, dar și cult, care realizează această operă, Cartea Înțelepciunii, cu cea mai mare probabilitate în Alexandria, Egiptului, unde era o impresionantă diasporă evraică. Mă bucur că ați făcut această clarificare despre autor, despre perioada în care a fost scrisă, pentru că atunci când cineva, să spunem, ia Biblia și deschide la întâmplare sau chiar poate își propune să citească una dintre aceste cărți, rămâne confuz, nu înțelege cum este posibil ca un eveniment care s-a petrecut pe timpul sau în numele lui Solomon să fie avut, iată cum spuneați, cu 600 de ani mai târziu. De aceea, aceste lucruri prind bine și iată că ne ajută și pe noi să aprofundăm, să știm de ce text ne apropiem. Spuneați la începutul discuției noastre că acest gen literal, sapiențial, are anumite caracteristici, are anumite specificități și că abordează teme despre suferință, despre viață. Aș dori să vă întreb cum era înțeleasă înțelepciunea în Vechiul Testament? Corect. A trebuit să pornim de la această idee, că poate unii fac o confuzie între filozofie și înțelepciune. Pentru că atunci când deosebim lucrurile, înțelegem mai bine despre ce este vorba. Vreme ce filozofia e un exercițiu înainte de toate al rațiunii, în încercarea de a înțelege lumea și taina lumii prin rațiune, în cazul înțelepciunii suntem un pic într-o altă, să spunem, zonă de investigare a realității. De altfel, conceptul biblic de hokmah, înțelepciune, și hakam, care înseamnă înțelept, are diferite conotații în Vechiul Testament. De pildă, înțelept era considerat un om priceput în, să spunem așa, în meșteșuguri, în diferite meșteșuguri. Cineva care știa să lucreze în aur, în argint, era considerat un înțelept. Era înțelept un om, să spunem, capabil să îl consilieze pe rege. Regii se înconjurau de înțelepți. Asta înseamnă de oameni care aveau și experiența vieții, care cunoșteau trecutul și erau în măsură să-l sfătuiască pe rege pentru a lua niște decizii bune sau corecte. Înțelepciune poate însemna și abilitate. Și poate însemna și retenie, să zicem în sens bun, când îți folosești înțelepciunea și retenia pentru a, să spunem, a obține un lucru bun și pentru tine și pentru alții, sau prin și retenie reușești, să spunem, să detensionezi o situație foarte, foarte gravă. Înțelepciunea este de asemenea și o înțelepciune religioasă a omului care știe să se raporteze corect la Dumnezeu. Înțelepciune însemna și corecta raportare la ceilalți oameni. Dar înțeleptul știe sau înțelege mersul lumii și se raportează corect la mersul lumii. Aș mai adăuga încă un lucru, și anume, există în Vechiul Testament, dar în tot Orientul Antic, pentru că, vedeți, poporul lui Israel nu trăiește izolat, ci trăiește prins între marile imperii. Vorbim mai ales de Mesopotamia, apoi vorbim de Egipt, da, mă rog, cu imperiile care se succed, mai ales în partea aceasta a Mesopotamiei, a Siriei. Și atunci, spun, în toată această zonă exista un concept cheie, și anume conceptul de ordine în lume. De pildă, sumerienii aveau conceptul de me, me însemnând o ordine primordială a lumii care guvernează lumea zeilor și lumea oamenilor. Da? La fel, egiptenii aveau conceptul de maat, care însemna același lucru, o ordine a lumii. Și avem și în Biblie, avem conceptul de tzedaka, care înseamnă dreptate, dar este relaționat la ideea de ordine. Asta înseamnă că evreul biblic spune așa, lumea asta nu e un haos. Lumea asta este o lume ordonată.
ordonată și Dumnezeu garantează această ordine a lumii, iar înțeleptul este cel care intuiește sau înțelege care este ordinea lumii și o respectă. Dacă mergem de pildă la cartea Coheletului, la capitolul 3, unde avem celebrul poem al timpului, este un timp să te naști și un timp să mori, un timp să sădești și un timp să plantezi și un timp să smulgi ceea ce ai plantat și așa mai departe. Acolo avem exact această concepție. Și timpul are o ordine a sa, o rânduială, iar înțeleptul recunoaște calitatea timpului și poate accepta mai ușor o situație, să zicem, potrivnică prin care trece. Asta este o idee fundamentală. Apoi, o altă idee importantă în cărțile sapiențiale era concepția despre bine și rău. În lume există bine și există rău, iar înțeleptul știe să distingă binele de rău. Vedeți, noi astăzi, în lumea de astăzi, tindem să distrugem distinția dintre bine și rău. Există o ideologie astăzi extrem de periculoasă care zice, domnule, nu există rău. Eu sunt cel care stabilesc dacă ceva este bine sau rău. Nu există un rău obiectiv sau un bine obiectiv. Nu, din punctul de vedere al Bibliei există rău obiectiv și bine obiectiv. Iar înțeleptul este în stare să distingă între aceste lucruri. Da, mai există iarăși o idee importantă, relația dintre faptă și răsplată. Oamenii au văzut dintotdeauna că atunci când faci un lucru bun, acel lucru e bine pentru tine, dar și pentru cei din jurul tău. Dacă eu fac un lucru rău, acel lucru e rău pentru mine și e rău și pentru ceilalți. De aceea, un pilon al scrierilor sapiențiale este și acest mecanism faptă-răsplată. Da? Deci dacă faci bine, este bine pentru toți, faci un rău, ăsta este un rău pentru toți. Și această gândire sapiențială a modelat generațiile de oameni. Aceasta era educația pe care o primeau copiii, tinerii. Mă întreb astăzi, câți părinți spun vreau să am un copil înțelept? Părinții ce vor astăzi? Poate vor copii cu școală, cu mai multă școală, cu experiențe, universități, pe nu știu unde, petreceri, mă rog, tot ce au nevoie. Dar cât se gândesc la ideea de înțelepciune, ori în antichitate și în mentalitatea biblică, orice părinte și-ar fi dorit ca fiul său, fiica sa, să fie un copil înțelept. Asta înseamnă să se raporteze corect la lume, la Dumnezeu, la semenii săi și să înțeleagă sensul și rostul lumii, pentru că asta îi permitea să reușească în viață. Omul care căuta înțelepciunea, reușea. Cel care nu căuta înțelepciunea își distrugea viața. Noi știm că anumiți critici sau anumite scrieri au mai fost și în afara poporului israelit, în afara Vechiului Testament. Să spunem, care ar fi concepția despre înțelepciune la popoarele păgâne, diferit față sau care ar fi diferența față de cea din Vechiul Testament? Da, Israelul, spuneam, a fost în dialog cu Mesopotamia și Egiptul mai ales și de aceea există teme, să spunem, comune între cultura biblică ebraică și aceste mari culturi. De pildă, dacă ne gândim un pic la Egipt, Egiptul era în vechime țara înțelepciunii. La vremea când era Egiptul glorios, grecii, care apoi vor deveni ei, cu Atena, cu patria filozofiei, grecii priveau cu invidie și cu admirație la Egipt, pentru că egiptenii erau un popor al înțelepciunii, da? Piramidele și tehnica și medicina erau... Dar există în Egiptul antic o serie de învățături numite sebaituri. Un sebait era o scriere de tipul învățătura pe care X, să spunem Anaxeshonki, maestrul Anaxeshonki, a dat-o fiului său. Fiul însemnând nu neapărat fiul biologic, ci însemnând ucenicul, tânărul. Erau cărți de învățătură pentru tineri. Iar idealul acestor sebaituri, acestor cărți de înțelepciune, era omul echilibrat, omul calm, omul capabil să se stăpânească. Da? Asta era idealul pentru egipteni.
Din contra, opusul era omul agitat, mânios, nervos, irascibil, care trântește, care se înfurie. Spun, Biblia apreciază foarte mult acest tip de gândire, idealul omului calm, echilibrat, liniștit, așa un pic, cum era Nilul care curgea lin, dacă se zice, există o influență și a geografiei asupra gândirii. Dar Biblia spun, a știut să dialogueze cu înțelepciunea egipteană. Și vă spuneam că în Cartea Proverbelor avem în trei capitole, parte din capitolul 22, 23 și 24, învățătura aceasta biblică este cumva împrumutată și adaptată din înțelepciunea egipteană. Pe de altă parte, Biblia are în comun texte cu, are în comun teme cu cultura mesopotamiană. Interesant, în Mesopotamia, reflexia sapiențială s-a îndreptat mult spre suferință. De ce suferința? Și există câteva cărți, specialiștii consideră că, de fapt, cartea lui Iob, cu problematica suferinței, se inspiră într-o anumită măsură din vechile opere babiloniene. Există, de pildă, opere vechi și de 4.000 de ani, de pildă, Omul și Dumnezeul Său. O scriere de pe la anul 2000 înainte de Hristos. Mai există apoi, Îl voi preamări pe Domnul Înțelepciune, scriere babiloniană de pe la anul 1500 înainte de Hristos. Sunt texte care abordează problema suferinței, se întreabă de ce există suferința. Și uneori, în unele scrieri, vinovăția pentru existența suferinței este atribuită divinității, în alte scrieri, vinovăția pare să aparțină omului. Există o altă scriere interesantă în... Haideți să vă citesc un pasaj din așa numit Dialog al Pesimistului, să cheamă această scriere, de pe la anul 1000 înainte de Hristos, tot din undeva din Mesopotamia. De ce se cheamă Dialogul Pesimistului? E un dialog între un stăpân și un sclav. Stăpânul zice, vreau să fac un lucru. Și sclavul zice, da, stăpâne, fă treaba asta. Și aduce argumente. După aceea stăpânul se răzgândește și zice, nu vreau să mai fac lucrul ăla. Și atunci sclavul, din nou, îi aduce argumente. Iată un astfel de pasaj, mi se pare foarte frumos. Sclavule, ascultă-mă, zice stăpânul. Da, stăpâne, da. Eu voi face ceva folositor pentru țara mea. Ne gândim acum în campania electorală, toți au zis că vor face asta. Bun, voi face ceva folositor pentru țara mea. Fă, stăpâne, fă, zice sclavul. Omul care face ceva util pentru țara lui, faptele lui sunt trecute în cupa lui Marduk, Marduk fiind zeitatea. Și stăpânul se răzgândește, zice, știi ceva, sclavule? Nu, nu voi face nimic folositor pentru țara asta. Nu face, stăpâne, nu face, zice sclavul. Urcă-te pe movilele de vechi ruine și plimbă-te în jur. Privește la craniile oamenilor, mai vechi și mai noi. Care dintre ele este al răufăcătorului? Care este al binefăcătorului mulțimii? Ei bine, această scriere, spun Dialogul Pesimistului, deoarece vedeți că nu se ajunge la un rezultat. Asta înseamnă că mintea umană își are limitele ei. Mintea umană poate să gândească un lucru și apoi poate să gândească contrarul acelui lucru și aduce argumente de fiecare dată. E bine, această carte seamănă într-o anumită măsură cu cartea lui Iob, care, așa cum știm, Iob începe cu celebra frază Havel, Havalim, Amar, Kohelet, Havel, Havalim, deșertăciunea deșertăciunilor, spune Coheletul, deșertăciunea deșertăciunilor, totul este deșertăciune. Da? Coheletul analizează lucrurile, încearcă să vadă ce este în spatele lucrurilor, dacă descoperă un sens și undeva ajunge la concluzia că totul este Hevel. Noi traducem asta cu deșertăciune, dar e o traducere și mai gravă a unui exeget englez, Michael Fox, care traduce Hevel cu absurditate. Și zice, absurditatea absurdităților, totul este absurditate. E grav să găsim în Biblie astfel de lucruri. De asta nu recomand citirea Bibliei, cel puțin nu a acestei cărți, pentru că mulți din credincioșii noștri și-ar putea pierde credința. Cum să citești astfel de lucruri? Decât să citim Biblie, mai bine citim Harry Potter, nu-i așa?
Foarte interesantă discuția, părinte. Eu vă mulțumesc că explicați toate aceste lucruri și atât le povestiți foarte frumos. Noi spuneam, discutăm despre genul sapiențial și iată că am cunoscut care sunt cărțile. Proverbe, Iob, Cohelet, Ben Sirach, Ecleziasticul. Am văzut ce înseamnă acest gen literar, am văzut anumite despre autori, cum era văzută în înțelepciunea. Ne-am familiarizat cât de cât cu acest gen literar. Iată, ne-ați povestit atât de frumos despre anumite aspecte, anumite lucruri pe care le găsim în aceste cărți. Haideți să, acum să intrăm puțin mai în profunzime, să mergem cu discuția puțin mai departe și dacă puteți nominaliza care ar fi caracteristicile acestor cărți sapiențiale. Așa. Dacă vorbim de caracteristici, depinde acum foarte mult din ce puncte de vedere privim aceste cărți. Și aici ar trebui să spunem că prima dată trebuie să ne dăm seama în fața cărui gen literar ne aflăm. E un concept pe care poate mulți nu-l înțeleg foarte bine, pentru că și în scrierile sapiențiale avem genuri literare. Da? Avem, de pildă, foarte multe proverbe. Aș spune că dintre toate aceste cărți, probabil cel mai ușor de citit este Cartea Proverbelor. Și este o carte pe care o recomand. Bineînțeles că înainte a fost o glumă, nu? Dacă părinții care ne ascultă acum se întreabă, aș vrea ca fiul meu, fiica mea să citească Biblia, de unde să înceapă sau cum să înceapă, le spun din start, începeți cu Cartea Proverbelor. Este o carte scrisă pentru adolescenți înainte de toate, copii, adolescenți, tineri, care trebuie să descifreze sensul vieții. Și acolo vor descoperi înțelepciunea. O înțelepciune exprimată în proverbe. Proverbe care provin din diferite ambiente. Uneori proverbe populare, de tipul cine sapă o groapă cade în ea și cine aruncă în sus o piatră, piatra cade asupra lui. Da? Sunt observații din natură, dar care reflectă o atentă analiză a lumii și a sensului lumii. Spun, iată, avem aici proverbe. Deși când spunem proverbe, nu toate sunt proverbe scurte. Uneori aceste proverbe sunt adunate tematic. Da? Găsim, de pildă, în capitolele 24 și 26, mai multe versete la rând care vorbesc despre lene. Da? Lenea, leneșul, cum se comportă leneșul, psihologia. În aceste proverbe este conținută o înțelepciune extraordinară. De aceea aș recomanda o astfel de carte adolescenților, tinerilor. Iarăși aș spune, vorbind de caracteristici, sunt cărți, de pildă, care permit ateilor să se apropie de Biblie. Intuiți, cred că, la ce mă refer. Mă refer la Cartea Coheletului. Interesant că un ateu găsește foarte interesant această carte. Deși Coheletul crede în Dumnezeu, totuși întrebările pe care Cohelet le adresează lumii, realității, sunt extrem de provocatoare. Da? Cartea aparține, se spune, are și proverbe, dar conține, de pildă, și discursuri. Discursuri, așa numite discursuri didactice, nu? Poemul de la început despre deșertăciune, poemul din capitolul 3, poemul timpului, sau în capitolul 12, acel poem despre sfârșit, despre bătrânețe și moarte. Este tulburător. E un text de o frumusețe tulburătoare. Dacă cineva își dorește, să spunem așa, un text așa, care să-l provoace, recomand din inimă lectura cărții Coheletului. Sunt 12 capitole, pot fi citite cu pas cu pas, cu atenție. Este o carte extrem de provocatoare. Iarăși o carte care atrage atenția, să spunem, și ateilor, e cartea lui Iob, cu provocările pe care acolo avem, spun, o parte din narațiune, apoi avem un dialog între înțelepți despre problema suferinței. De ce suferă Iob? Asta este întrebarea. Oamenii au tendința, prietenii au tendința de a-l acuza pe el personal, în vreme ce el zice nu vinovăția mea personală este cauza suferinței mele. Da? Este această investigare a suferinței. După aceea, dacă vorbim de Cartea Înțelepciunii, acolo în Cartea Înțelepciunii avem ceea ce se numește un midraș. Asta înseamnă că autorul reia vechile, reia texte biblice din Cartea Exodului și Numerilor, mai ales, e vorba de perioada cât Israelul sau eliberării din Egipt
și peregrinării prin pustiu, ia aceste texte și le recitește. Midraș înseamnă relectura unor texte vechi, descoperind sensuri ascunse, care nu erau conținute în Exod, direct în Exod sau în Numeri. E o lectură foarte importantă, cu mare, să spunem, folos spiritual. Da, sunt multe lucruri care caracterizează, spun, aceste cărți. Iarăși, ce mai găsim în cărțile sapiențiale? Găsim un mare interes pentru creație, tema creației. E un lucru foarte, foarte frumos și astăzi. E o temă de actualitate. Astăzi se vorbește de ambient, protecția ambientului, nu? Cu toții trebuie să avem grijă de protejarea ambientului, fără să fim prea ideologici, aș zice. Dar cărțile înțelepciunii toate sunt foarte atente la creație. Ne gândim la cartea lui Iob. Sunt pasaje superbe despre creație, nu? Mai ales în discursul lui Dumnezeu. Când îi zice Dumnezeu lui Iob, Iob, uite, hai, vino cu mine, uite un pic de suferința ta și hai să vezi măreția creației. Înțelegi tu cine e cel care a creat aceste, înțelegi tu taina lumii? Este un film minunat, nu știu dacă ați reușit să-l vedeți, filmul The Tree of Life, pomul, arborele vieții. Da, l-am văzut. Minunat, al lui Terrence Malick, da? un regizor excepțional, care pornește de la cartea lui Iob. Cartea Proverbelor are pagini superbe despre creație, care creația este observată, animalele, Biblia observă comportamentul animalelor și deduce, să spunem, învățături pentru om. Cartea Înțelepciunii, la fel, vorbește de creație, o temă foarte importantă. Așadar, cărțile sapiențiale abordează teme, subiecte care cu adevărat cer să gândești, să aprofundezi, să analizezi anumite aspecte ale vieții. Spuneați despre creație, despre sensul vieții. Haideți să vedem dacă cineva, spunem, sunt sapiențiale, abordează diferite teme. Care ar fi cheia de lectură? Cum să se apropie cititorii, cei care vor să descopere aceste cărți? Cum să citească aceste cărți? Da. Aș spune că indicațiile, în principiu, rămân aceleași pentru toată Biblia. Pentru că adesea omul ia Biblia, o deschide, zice, hai să citești și eu cartea cu tare. Citește, dar nu are neapărat o cheie de lectură. Ori asta le lipsește multora, o cheie de lectură. Din fericire, în Biblia de la Iași, și nu e singura Biblie din România care are acest avantaj, fiecare carte are o mică introducere în care se vorbește despre autor, despre datarea cărții, temele principale. Acesta este un minim cu care ar trebui să fie echipat atunci când începi să citești o carte biblică. Da? Să spunem, asta este un punct de bază de la care să pornești. După aceea, trebuie să știi lucrurile pe care deja le-am pomenit acum. Cam ce mă aștept să găsesc într-o carte de înțelepciune. De pildă, nu o să găsesc în cartea Proverbelor sau în cartea lui Cohelet nicio referință la tradițiile sacre ale Israelului. Este iarăși ceva tipic scrierilor sapiențiale, au o anumită tendință, să spunem, universalistă, în sensul că și acceptă pe de o parte învățături aparținând altor popoare, pe de altă parte, prin faptul că nu fac referință la tradițiile sacre, la Exod, la Moise, la profeți, la regi, nimic afară de unde apare Solomon pe acolo numit sau așa, dar în rest nu avem nicio referință la tradițiile sacre ale Israelului. Sunt două excepții în Cartea Înțelepciunii și în Ben Sirach, dar sunt scrieri, să spunem așa, cu o valabilitate universală. Și un necreștin ar putea citi cu foarte mare folos, să spunem, Cartea Proverbelor și nu s-ar simți, să spunem, s-ar simți cumva acasă, pentru că temele sunt universale. Da, deci, de ce citim aceste cărți? Spuneam, de ce recomand Cartea Proverbelor tinerilor sau adolescenților? Pentru că acolo ei învață înțelepciunea vieții. Aceste scrieri au fost compuse, să spunem, pentru a-i ajuta pe evrei,
poporul lui Israel să deprindă o știință practică a vieții. Asta este scopul acestor cărți. Nu e pură filozofie, pură meditație existențială, nu. Ci acolo deprinzi comportamente corecte sau înveți care sunt comportamentele corecte. De ce spun că aceasta este o cheie importantă de lectură? Pentru că dacă te-a pus să citești Cartea Proverbelor când ai deja 60-70 de ani, poți să dai seama că ai trăit în multe privințe ca un nebun sau ca un nechipsuit și ar fi fost util să citești cartea aia când aveai 15 ani, 13 ani, 12 ani. Da? De asta spun că trebuie să înțelegi ce, la cum să folosim aceste cărți. De aceea am și insistat atât de mult asupra Cărții Proverbelor și spun părinții care ne ascultă astăzi să îi orienteze pe copii spre Biblie, spre această carte, pentru că acolo copiii vor învăța un comportament corect față de semeni, față de părinți, față de Dumnezeu, față de ambient, față de lumea în care, de lumea în care trăim. De asta spun că atunci când tu te apropii de o carte biblică, există și un orizont al așteptării. Dacă când intri în cartea aia fără să știi mare lucru, nu înțelegi foarte bine. Ca atunci când te duci într-un oraș pentru prima dată și dacă nu ai pe cineva care să te ghideze sau să-ți spună, uite, în orașul ăla sunt următoarele obiective pe care n-ai voie să le ratezi. Dacă nu ai acest minim instructaj, nu ai un mare folos. Vezi și s-ar putea să ratezi lucruri esențiale. Ei, ceea ce spunem noi în această emisiune ar trebui să fie un minim bagaj pentru cei care doresc să citească aceste cărți. Deci, fiind cărți de înțelepciune, te aștept să găsești acolo o anumită înțelepciune a vieții. La fel e în cazul Coheletului, da? E o reflecție asupra vieții. Evident, Coheletul împinge uneori lucrurile la extrem. Poate că e bine când citești Cohelet să ai și Cioran alături, da? Pentru că Cioran era mare iubitor al acestei cărți și orice studiu despre Cohelet amintește și despre românul Cioran și despre, mă rog, ideile sale. Un om care suferă, de pildă, poate citi cartea lui Iob. Pentru că omul când suferă îi reproșează lui Dumnezeu lucruri. Asta se întâmplă cu toți. Nu o să o recunoască adesea omul, dar omul când suferă cumva se mânie pe Dumnezeu. Ori citind cartea lui Iob, în momentul în care tu treci printr-o criză, o să vezi că și alții, și Iob, a trecut prin ceea ce treci tu. Cine vrea să afle lucruri esențiale despre viață și moarte, mai ales despre tema morții și enigma morții, să citească Cartea Înțelepciunii. Mai ales în primele capitole din Cartea Înțelepciunii există o minunată reflecție despre moarte. Că dacă nu ne confruntăm matur și responsabil cu ideea propriei morți, trăim prost. În sensul că nu ne raportăm corect nici la viață. O carte înțelepciunii te aduce cu picioarele pe pământ și zice, uite, meditează un pic la această temă. În rest, să pomenim, pentru că era vorba de caracteristici, dacă mergem la cartea lui Iisus Sirac, lui Ben Sirac, această carte se numește Ecleziasticul, așa, sau Ben Sirac, această carte a fost manualul catehetului pentru secole în Occident. Astăzi aproape nimeni nu mai citește Ben Sirac și este o pierdere imensă. Ben Sirac a fost un enciclopedist, un om extrem de cult, care a călătorit mult, a vizitat mult și conține în cartea sa adunat învățături de o, să spunem, de o profunzime și de o bogăție incredibile. Găsești acolo reflecții despre teama de Dumnezeu, despre părinți, despre prietenie, despre orgoliu, despre bogăție și pericolele ei, despre familie, despre preoți, despre medici și judecători și tot ce dorim. Texte despre femei. Cred că feministele nu s-ar împăca cu toate textele de acolo, dar trebuie să le înțelegem aici într-un anumit context, dar sub de altă parte, pagini superbe scrise de Sirac despre femei, de exemplu, da? Despre femeie. O bogăție. Dacă cineva vrea în vara aceasta să aibă o lectură frumoasă și bogată, îi recomand să citească la pas încet, nu așa să înghită în două zile cartea, că nu înțelegi nimic, ci să ia pasaje zi de zi din Ben Sirac și să zică, uite, vreau o vară
cu o carte biblică, și anume Ben Sirac. Va descoperi lucruri de mare frumusețe și va descoperi o înțelepciune extraordinară a vieții. Prezentați foarte frumos și chiar eu sper că i-ați făcut curioși pe telespectatorii noștri de a se apropia de aceste cărți. Ne dorim asta. Sigur, de a se apropia de aceste cărți, iată că sunt mai multe și apoi pot să o facă, cum spuneați, nu să o înghită din prima, sau o facă cu calm și să se gândească la ce este scris acolo. Iar adolescenților să se apropie de Cartea Proverbelor. Haideți să mergem acum puțin mai departe cu discuția noastră. Ne apropiem ușor de finalul emisiunii, finalul discuției noastre. Și aș dori să, înainte de a trage câteva concluzii, aș dori să vă întreb, în Noul Testament, găsim acest gen literar, înțelepciunea, unde este prezent? Cum este văzută înțelepciunea în Noul Testament? În Noul Testament nu avem scrieri tipic sapiențiale. În schimb, conceptul veterotestamentar de înțelepciune e prezent în Noul Testament. Și anume, Iisus apare în diferite texte din Evanghelii ca un înțelept, cu trăsăturile unui înțelept. Și este interesant că există, de pildă, autorii evrei care scriu despre Iisus, dar îl privesc din această perspectivă a înțelepciunii. Un Iisus ca învățător al înțelepciunii. Iisus, de pildă, folosește proverbe de genul pot, oare, nunta și să postească atâta timp cât mirele este cu ei. Asta e o formulare proverbială. Sau nu cei sănătoși au nevoie de medic, ci bolnavii. Iarăși sunt formulări proverbiale. Iar în cartea lui în Evanghelia lui Luca, Iisus apare clar identificat cu înțelepciunea. Dar este dialogul acela despre Ioan Botezătorul și despre Iisus, că nu l-au crezut nici pe unul, nici pe celălalt, nu? Generația aceea care nu l-a crezut nici pe Ioan, nici pe Iisus, și la un moment dat spune evanghelistul, dar înțelepciunea a fost recunoscută de către toți fiii ei. Deci cei care iubeau înțelepciunea și-au dat seama că Iisus era înțelepciunea, să spun așa, putem spune înțelepciunea întrupată. Iisus era, sigur, Fiul lui Dumnezeu. Dar este interesant, iarăși, ce găsim în prima scrisoare a Sfântului Apostol Paul către Corinteni, unde Apostolul Paul, acolo vorbim despre cruce, uite, mă uitam, era sub semnul crucii, vorbim despre cruce, el face o distinție clară între înțelepciunea lumii acesteia și înțelepciunea lui Dumnezeu. Și condamnă înțelepciunea lumii, care a fost incapabilă să-L recunoască pe Iisus, da? Și el are celebrele paradoxuri, nu? Zice el, cuvântul crucii este nebunie pentru cei care se pierd. Și mai spune apoi, zice, în vreme ce iudeii cer semne, iar grecii caută înțelepciunea, filozofia, iubirea de înțelepciune, noi îl predicăm pe Hristos cel răstignit, scandal pentru iudei și nebunie pentru păgâni. Dar pentru cei chemați, fie iudei, fie greci, Hristos este puterea lui Dumnezeu și înțelepciunea lui Dumnezeu. Și spune el că nebunia lui Dumnezeu este mai înțeleaptă decât oamenii, da? Și slăbiciunea lui Dumnezeu este mai puternică decât oamenii. Grecii, când au auzit de cruce, cum se poate ca Fiul lui Dumnezeu să moară pe cruce, au zis, asta este nebunie. În greacă, moria, iar moria înseamnă demență. În ceea ce predicați voi creștinii e ceva dement, da? O nebunie. Ei, și Paul zice că în această aparentă nebunie stă de fapt cea mai mare înțelepciune a lui Dumnezeu, care și-a trimis Fiul în lume să moară pentru ca oamenii să se reconcilieze prin jertfa lui cu Dumnezeu. De asta spun că înțelepciunea este un concept absolut cheie și în înțelegerea, în Noul Testament și în înțelegerea, să spunem, a persoanei lui Iisus. Se spune în discursul cristologic, nu putem ignora ideea de înțelepciune. După ce am vorbit aproximativ 40 de minute despre înțelepciune, am văzut ce ne prezintă aceste cărți. Fără a intra în polemică sau fără a pune față în față cele două, doar pentru a face diferența dintre înțelepciune și știință. Care ar fi această diferență între cele două? Vedeți că astăzi este adesea o polemică între știință și religie. Uneori se mai împacă, alteori se rămân la distanță, nu-și vorbesc foarte, foarte mult. În general, când vorbim de știință, practic știința pretinde sau știința încearcă să descifreze sensul lumii pornind de la rațiune.
Știința studiază fenomenele, legile care guvernează lumea și spun, le studiază și încearcă să descopere legile. Nu? Vorbim de fizică, vorbim de chimie. Ama, fizica cuantică mi se pare absolut fascinantă ca disciplină, de biologie, de anatomie. Dar asta este știința. Știința, prin rațiune, încearcă să înțeleagă lucrurile. Când vorbim de înțelepciunea biblică, aici există o diferență foarte mare. Înțelepciunea biblică nu se suprapune cu știința. Culmea, deci înțelepciunea biblică se bazează pe experiență, deci pornește de la experiențele general valabile și încearcă să deducă niște adevăruri fundamentale, dar aceste adevăruri transcend, aș spune, simplul nivel al științei. Se situează undeva mai sus. Pentru că înțelepciunea biblică este esențial, substanțial legată de Dumnezeu. Cu alte cuvinte, nu poate exista înțelepciune în sensul biblic fără Dumnezeu. De altfel, Biblia o spune clar, a zis nebunul în inima lui nu este Dumnezeu. Din punctul de vedere al Bibliei, cineva care zice nu este Dumnezeu e nebun, adică e neînțelept. Da? În vreme ce înțelepciunea, de aceea și în textele sapiențiale, înțelepciunea este cerută de la Dumnezeu. Găsim asta de pildă în Cartea Proverbelor, avem în capitolul 9, celebra rugăciune a lui Solomon pentru înțelepciune. Se roagă și aici aș mai spune un lucru, pentru că a fost de curând sărbătoarea inimii preasfinte a lui Iisus. Asta ne permite o reflexie interesantă. Vedeți, noi vorbim astăzi de, sau când vorbim de inteligență, ne referim aproape exclusiv la inteligența minții, a creierului. Și această inteligență se măsoară după scara IQ. Da? Vedem coeficientul de inteligență al unuia sau altuia. Dar, de la psihologia, psihologii demonstrează că această inteligență a minții nu este singura formă de inteligență. Există și o inteligență a inimii. Ori aici ne apropiem de conceptul biblic de înțelepciune. Inteligența inimii, inima însemnând în mentalitatea biblică centrul persoanei, locul în care se iau deciziile fundamentale ale omului. Iar inima, în această conotație biblică în ebraică, se spune lev, inimă. Acest lev este, să spunem, acel mijloc interior, să spunem așa, dacă vreți, organul interior prin care noi putem avea acces la adevărurile cele mai profunde și la adevărurile religioase. De aceea nu poate exista o percepție a lui Dumnezeu fără inimă. Și asta ține de ceea ce noi am numit înțelepciunea biblică. De aceea, dintr-o perspectivă biblică, un om poate fi extrem de pregătit în domeniul științei și poate avea un IQ excepțional, da? Dar cu toate astea să nu creadă în Dumnezeu, de pildă, sau să nu ajungă până la Dumnezeu. Poate se află prin zonă, poate e într-o zonă așa de tatonaj, dar nu ajunge până acolo. Biblia ar spune, îi lipsește această inteligență a inimii sau îi lipsește înțelepciunea. Iar Sfântul Iacob zice, dacă îi lipsește cuiva înțelepciunea, să o ceară de la Domnul și va primi. De asta eu le spun și părinților, pentru că, uite, am făcut referința astăzi la părinți, învățați-vă copiii să se roage pentru înțelepciune. Da? Doamne, dăruiește-mi înțelepciune și dacă vreți să creșteți copii înțelepți, educați-i la școala Bibliei. Fără școală biblică, fără învățătură biblică, fără lectura textelor sacre și meditația acestor texte, copiii voștri nu vor fi niciodată adevărați, nu vor fi înțelepți în sensul adevărat al cuvântului. Poate vor ajunge specialiști în lucruri, dar poate nu vor înțelege niciodată ce înseamnă înțelepciunea. Cam așa e diferența între știință și nu ne lipsesc astăzi oamenii de știință, avem o mulțime, dar ne lipsesc foarte mult înțelepții. Oare de asta societatea noastră a luat-o razna în foarte multe privințe? E o întrebare. Un prim aspect a fost clarificat că nu sunt contrare, ci se referă la două lucruri total diferite și iată înțelepciunea merge puțin mai sus pentru că are o viziune de ansamblu.
Părinte, spuneam că timpul nu este favorabil, ne apropiem de final. Aș dori să lăsați acum un mesaj, o motivație de ce să citească ascultătorii, telespectatorii noștri cărțile sapiențiale. De ce să le citească? În primul rând, aceste cărți, ca întreaga Scriptură, sunt Cuvântul lui Dumnezeu. Iar Cuvântul lui Dumnezeu e, cum spune Apostolul, acest cuvânt ne-a fost dat pentru ca să fim pregătiți pentru orice lucrare bună. Dacă nu frecventăm școala Cuvântului lui Dumnezeu, nu vom înțelege niciodată rațiunile profunde ale lumii. Ceea ce, să spunem, se poate observa adesea, inclusiv la creștinii noștri, pe care îi considerăm buni, vin la biserică, se roagă, aș spune, o imensă superficialitate. Fără o profundă înrădăcinare în Scriptură, în Biblie, și fără lectura atentă a Cuvântului lui Dumnezeu, nu vom avea niciodată creștini convinși. E și gândul evanghelistului Luca, care îi scrie lui Teofil în acest gând, ți-am scris ca să te convingi de temeinicia acestor învățături. Vrei să fii un creștin convins? Citește Biblia. Vă mulțumesc mult, Părinte Iosif, pentru această frumoasă discuție, pentru clarificările pe care le-ați adus și vă mai aștept și pe viitor la emisiunea Sub semnul Crucii. Cu mare drag! Dragi telespectatori, am ajuns la finalul ediției de astăzi a emisiunii Sub semnul Crucii. Spuneam că începem de astăzi o serie, măcar o dată pe lună, o emisiune despre Biblie, despre anumite genuri literare, despre o carte, poate chiar despre un text. Iată că astăzi am descoperit genul sapiențial, gen care abordează teme legate de viață, de natură, de sensul existenței noastre. Am putut descoperi alături de Părintele Iosif anumite aspecte importante și cheie de lectură a acestor cărți. Vă invităm așadar să le citiți, să vă apropiați de Biblie, să vă apropiați de aceste cărți sapiențiale și de ce nu să tragem învățătură, să le punem în practică în viața de zi cu zi. Am ajuns la finalul emisiunii, vă mulțumesc că ați rămas alături de mine, vă dau invitație și săptămâna viitoare la o nouă emisiune Sub semnul Crucii. Până atunci, toate cele bune!